Temperaturile tot mai ridicate din ultimii ani dezvoltă încet, dar sigur, piața de plante exotice în țara noastră. Tot mai mulți producători horticoli din România au scos deja la vânzare bananieri cu prețuri între 50 de lei și 5.000 de lei, în funcție de mărimea plantei. Unii dintre producători dau asigurări că bananierii au început deja să rodească și vorbesc chiar despre o producție de 45-50 de kilograme de banane dintr-o singură plantă. Conform Digi24, vând bananier de 3 metri în vas mare adus din străinătate, crescut de mine timp de 3 ani, coroană deosebit de frumoasă, frunzele a 1 metru, urmează să dea rod. Cam așa sună un anunț de pe o platformă de vânzări online. Vânzătorul Cristi, pe numele său, este din Cluj și cere 1000 de euro pentru bananierul său. La telefon ne dă mai multe detalii, spune că a adus mai mulți bananieri din Siria și din Turcia și că, îngrijită cum trebuie, o astfel de plantă în al treilea an al ei rodește, iar producția poate ajunge la 45-50 de kilograme. Cei mai mulți dintre cei care vând bananieri susțin că plantele lor ajung să dea rod 10 de banane într-un ciorchine, dar este foarte greu să ajungi cu fructul la coacere. Să vă explic, nu există șanse de coacere în aer liber. Anul trecut mi-a înflorit în luna iunie. Este spectaculoasă înflorirea. Apoi, sub fiecare petală a florii s-au format câte 10-15 banane în grupuri care au crescut în iulie, august, septembrie, iar în octombrie fructul era cam la jumătate la ce știm noi că arată o banană. Nu ajung să se coacă pentru că vine frigul, spune Anișoara Verezeanu, care vinde cu 100 de lei o plantă de 50 de centimetri. Pe piață pot fi cumpărați bananieri cu prețuri între 50 de lei sau 70 de lei, ajungând chiar și la 5.000 de lei. Mirela Raicu, inginer horticol, specialist în sere și plante exotice la Grădina Botanică a Universității București, afirmă că bananierii au fost aclimatizați în România, dar că cei care doresc să aibă în curtea lor o astfel de plantă trebuie să știe că nu pot spera încât să mănânce bananele culese de ei. Este o plantă decorativă care doar înflorește și poate produce banane, dar ele nu ajung să fie coapte. Ea spune că sunt mai multe specii de bananieri tropicali care nu rezistă la temperaturile scăzute din iarnă în țara noastră, dar că în ultimii ani a fost aclimatizată în România o specie de bananier și anume Musa Basso, relatează Digi24.